Va fi o foamete cumplită. Oamenii vor rămâne fără protecție. Criminalitatea va crește cumplit. Locuințele vor fi părăsite din cauza persecuțiilor. Oamenii vor fi trădați chiar și de propria lor familie, de soți, de soții. Părinții își vor trăda copiii, copiii își vor trăda părinții. Frații se vor vinde între ei. Va fi o agonie de nedescris. Și prin toate aceste încercări teribile, va trebui să treci de unul singur. Iar fără Iisus în viața ta, sursa puterii noastre, va fi imposibil. În cele din urmă vor pica cele 7 plăgi finale. Biblia spune: Oamenii își vor da sufletul de groază înaintea lucrurilor care se vor întâmpla pe pământ, căci aceasta va fi o vreme de strâmtorare, cum n-a mai fost de când sunt neamurile și până la vremea aceasta. Dar în vremea aceea, poporul tău va fi mântuit. Acum este timpul să răspunzi chemării. Întârziind să răspunzi chemării, este ca și cum ai fi ales. Este urgență să studiem ultima profeție a Bibliei. Oamenii astăzi ascultă ultima lor invitație pentru a fi salvați, iar tu ești unul dintre ei. Tu ce vei face în ultima ta noapte? Unde și cum te va găsi?